Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Cu mai bine de un an în urmă, făcusem un clip cu un Buck Boost Converter XL6019. Astăzi voi testa un alt modul, tot cu XL6019, doar că de data aceasta doar Boost Converter, în traducere ridicător de tensiune. Specificațiile teoretice, conform AliExpress: tensiunea pe intrare între 3-40 V, tensiunea pe ieșire între 5-45 V, curentul maxim de comutare 5 A, eficiența de până la 94%, mai sunt și alte specificații, dar acestea sunt cele de bază. Să explorăm rapid partea electronică a modulului. Avem aici intrarea, iar în zona aceasta este ieșirea. Pe intrare observăm o diodă M7, practic este o diodă redresoare, echivalentă cu 1N4007, dar în variantă SMD. Este folosită pentru protecție la inversarea polarității pe intrare. Totuși, pentru o protecție corectă ar trebui folosită o siguranță fuzibilă, astfel dioda singură nu este suficientă. Integratul XL6019E1, practic inima acestui modul. Sub el găsim o diodă Schottky SS34, interesant că aceasta este de 3 A, deși modulul este promovat pentru până la 5 A. Inductorul este de 47 microhenry, exact cum apare și în schema din datasheet. Avem condensatorii electrolitici din aluminiu, atât pe intrare cât și pe ieșire. Iar în paralel cu acesta de pe intrare și cu acesta de pe ieșire, există acei condensatori ceramici. Unul aici, iar unul, dacă se vede bine, cel de acolo, care ajută la filtrarea frecvențelor înalte. Observăm și un LED SMD în serie cu un rezistor de 1 kΩ. Valoarea rezistorului este cam mică, la tensiuni de ieșire mai mare de 24 de V. Curentul prin LED va depăși 20 mA. Potențiometrul multitură de 10 kΩ, folosit pentru reglajul tensiunii pe ieșire. Iar dacă ne uităm pe spate, lipiturile arată destul de bine, fără probleme evidente. Se vede această săgeată, iar în acest fel dându-ne seama unde este intrarea și ieșirea. Primul test pe care îl vom face este reglajul tensiunii acestui modul, atât pe intrare cât și pe ieșire. Vom alimenta la aproximativ 5 V, puțin mai mult. Se pare că avem în gol un curent de aproximativ 40 mA. Hai prima dată să reglăm curentul pe intrare spre minim, să vedem la ce tensiune pe intrare scade tensiunea pe ieșirea acestui modul. Am scăzut sub 3 V, iar acum a scăzut tensiunea pe ieșire, ceea ce e și normal. Deci trebuie minim 3 V pe intrare, iar acum să ajustăm tensiunea pe ieșire din acest semireglabil. Ați observat că e acel LED roșu. Mi se pare cam prea puternic. Exact ce v-am spus. Și aici doar la 12 V. Sper că dacă învârt în sensul acelor de ceasornic, scade tensiunea. Și au pus invers semireglabilul. Creștem tensiunea. Văd că acel curent de mers în gol pe intrare crește ușor. Am depășit 20 de V pe ieșire și deja avem 100 de mA curentul de mers în gol pe intrare. Ne apropiem de 30 de V, destul de mare curentul pe intrare și asta este în gol fără nicio sarcină pe ieșire. 30 de V pe ieșire și peste 200 de mA curentul de mers în gol pe intrare. 32 de V pe ieșire, să vedem cât poate maxim. Atât, 39,2 V. Și curentul de mers în gol pe intrare, la 5 V pe intrare, 357 de mA. Deci consumă 1,8 W în gol. Să creștem tensiunea pe intrare până pe la 35 de V, nu mai mult, pentru că avem acel condensator electrolitic la 35. Absolut normal, cum creștem tensiunea pe intrare, acel curent de mers în gol scade. Deci cu cât diferența între tensiunea de pe intrare și de pe ieșire e mai mare, cu atât curentul de mers în gol e mai mare. Oricum pe intrare nu vei folosi mai mult de 24 de V. Acesta fiind un boost converter, doar crește tensiunea de pe intrare, nu o poate scădea. Și cam aici, 35 de V, nu cresc mai mult. Un curent de mers în gol de 42 de mA. Și să vă arăt că nu putem scădea tensiunea pe ieșire, doar așa demonstrativ. Mai jos de 35, dar nu pot scădea mai mult. Să creștem. Hai mă, crește odată. Da, am învârtit atât de mult. Gata, crește acum.
Următorul test, curentul maxim pe ieșire, în funcție de tensiunea de pe intrare și tensiunea de pe ieșire. Vom începe cu 5V pe intrare și 9V pe ieșire. Am pornit electronic loaderul, creștem curentul, 1,4 A, 1,5, deja scade tensiunea pe ieșire, scadem curentul, aproximativ 1,3 A pe ieșire. Am crescut tensiunea la 12V cu aproximație. Începe să scadă tensiunea pe ieșire. Da, scade tensiunea ușor. Scadem curentul și aici cred că rămâne stabilă tensiunea. Deci pe la 0,9 A. Să continuăm și la 24V, bineînțeles pe ieșire. 300 mA, 500. Aici scade tensiunea pe ieșire, aproximativ 400 de mA, 0,4 A. Iar acum și la 32V pe ieșire, pornim electronii loaderul. Ok, ia să încercăm și la 400. Nu cred că poate, da, încercăm. Da, nu poate. 300 și abia și aici nu se descurcă bine. Deci cam 200 de mA, puțin mai mult, dar cam pe acolo. Am schimbat tensiunea de pe intrare la 9V, iar pe ieșire am reglat la 12V. Cred că ar fi nevoie să pun niște mici radiatoare pe acel integrat și pe inductorul respectiv pornim înapoi electronic loaderul. Scăzut tensiunea pe ieșire, dar totuși rămâne oarecum stabilă. 2,3 A. 2,7, începe să scadă tensiunea pe ieșire, scadem curentul, hai să spunem pe la 2,5 A, mai departe la 24V pe ieșire, 1 A, 1,1 A, începe să scadă tensiunea, să scadem curentul, tot scade tensiunea, da, cam pe aici, 800 de mA. Iar acum și la 32V pe ieșire, 300 de mA, 500 și da, cred că cam pe aici, 400 de mA. Continuăm cu 12V pe intrare și 24V pe ieșire, 1,1 A. Hai să încercăm la 1,4, dar se vede că scade. Scadem curentul la 1,3, nu se stabilizează, nu, tot scade. Scadem curentul la 1,2 A, la 1 A. Da, hai să alegem 1 A pe ieșire, la 24V. Iar acum la 32V pe ieșire, 400 de mA, 500. Da, aici tensiunea nu rămâne stabilă, scade. Da, cam pe aici rămâne stabilă tensiunea, deci la 500 de mA. Am schimbat tensiunea pe intrare la 24V, iar pe ieșire am lăsat aceeași de 32V. Să vedem curentul maxim în cazul acesta, 1,3 A, începe să scadă tensiunea. Să vedem la 1,4, scade mai rapid tensiunea. Tot scade? 1,1 A? Da, 1,1 A. Să continuăm cu măsurarea și calculul eficienței acestui modul cu intrarea la 5V, 9V, 12V și 24V, iar ieșirea în funcție de intrare la 9V, 12V, 24V și 32V. Începem cu 5V pe intrare și 9V pe ieșire. Avem pe intrare 3,19W, iar pe ieșire 2,74W, ceea ce înseamnă o eficiență de aproximativ 85,9%. Am setat apoi ieșirea la 12V și un curent de 300 mA, puterea pe intrare este de 4,35W, iar pe ieșire de 3,64W, rezultând o eficiență de 83,7%. Continuăm cu 24V pe ieșire, pe intrare avem 6,45W, iar pe ieșire 4,84W, eficiența scade la aproximativ 75%. La 32V pe ieșire, situația se schimbă și mai mult. Puterea pe intrare este de 9,5W, iar cea de ieșire 6,44W, ceea ce deduce o eficiență de 67,8%.
Am schimbat tensiunea pe intrare la 9V și revenim la 12V pe ieșire. Avem 6,7W pe intrare și aproximativ 6W pe ieșire. Din calcul o eficiență de 90,3%. La 24 de volți pe ieșire măsurăm 9,76W pe intrare și 7,23W pe ieșire, rezultând o eficiență de 82,5%. La 32 de volți pe ieșire avem 8,5W pe intrare și 6,43W pe ieșire, adică o eficiență de 75,6%. Trecem mai departe la 12V pe intrare și 24V pe ieșire. Pe intrare avem 11,25W, iar pe ieșire 9,66W, ceea ce înseamnă o eficiență de 85,9%. La 32 de volți pe ieșire, puterea pe intrare este de 11,91W, iar cea de ieșire 9,65W, deci o eficiență de aproximativ 81%. În sfârșit, la 24 de volți pe intrare și 32 de volți pe ieșire, avem 14,81W pe intrare și 12,86W pe ieșire, ceea ce înseamnă o eficiență de 86,8%. Să continuăm cu măsurarea ripple-ului cu ajutorul oșiloscopului pe ieșirea acestui boost converter. Am ales la 12V în gol, iar în sarcină la 1A și 2A. Pe intrare am alimentat la aproximativ 9V, deoarece la 5V nu puteam cere acel curent de 2A, nici măcar 1A. Să vedem în gol, la 12V, cât avem, aproximativ 120 de mV vârf la vârf. Iar acum să vedem în sarcină, începem cu 1A. Nu băgați în seamă acele chestii negre, este de la ecranul oșiloscopului meu. E doar chestie de vizualizare, nu afectează cu nimic funcționalitatea oșiloscopului. Aici avem un riplu la 1A de aproximativ 820 de mV vârf la vârf. Interesant că se vede și acea frecvență de comutație, aproximativ 187 de kHz, cam exact cum scrie și în datasheet-ul acelui boost converter, integratului XL6019. Să vedem și la 2A. Un riplu destul de mare, trebuie să schimbăm scala. Mare. Între 1,5 și 2 volți vârf la vârf. Aș putea spune că chiar e nevoie de un filtru pe ieșire LC. Iar acum un ultim test. Să simulăm un scurt circuit pe ieșire. Deși nu scrie clar în datasheet că ar avea protecție la scurt circuit, doar că limitează curentul maxim. Vom face acest scurt cerând pe ieșire aproximativ 1A, am alimentat la 9V, pe ieșire 12V. Știu că e posibil să fie destructiv acest test, dar de ce nu? Mi-am pus și ochelari de protecție pentru orice eventualitate. 3, 2, 1, oare cum va reacționa? Parcă s-a văzut scântei. Hai să încercăm încă o dată. Nu știu dacă... Nu. S-a părut că să văd scântei undeva. Se pare că își revine. Dacă nu am fost atent la ce pe putere. Văd dacă scade și tensiunea. 15W disipă pe intrare. Da. Hai să cresc la 7A, limita de curent. Încă o dată. Se duce și la 7A. Ai 8A. Nu pot mai mult din sursa de laborator, în comutație. Se pare că avem 9,8V. Cred că am omorât sursa. Acest boost converter, scuze. Se pare că cere, acum trage un curent de 700 de mA. Nu? Se pare că n-am, funcționează. Condensatorul ăsta frige, ăsta de pe ieșire electrolitic. Nu, n-am distrus. Se pare, am crezut că am distrus acest boost converter, dar nu, funcționează. Vedeți? Da, mi s-a părut mie ceva, că, dar nu.
E în regulă. Să tragem și concluziile. În ceea ce privește curentul de ieșire, în majoritatea situațiilor acesta rămâne sub 1 amper. Singurul caz în care am ajuns la aproximativ 2,5 amperi este cu intrarea la 9 V și ieșirea la 12 V. Asta confirmă că puterea maximă reală a modulului este în jur de 30 de W. Legat de eficiență, valorile se situează în general între 80-90%. Singura situație în care am depășit ușor 90% este la 9 V pe intrare și 12 V pe ieșire. Am realizat și câteva diagrame pentru o imagine mai clară. La 5 V pe intrare se observă că performanța nu este foarte bună când avem un curent de peste 0,5 A pe ieșire. La 9 V lucrurile se îmbunătățesc, existând chiar o zonă unde eficiența trece de 90%. La 12 V pe intrare, eficiența devine mai stabilă, mai ales după un anumit curent de ieșire. În cazul testelor cu 24 de V pe intrare, diagrama nu este la fel de precisă, deoarece nu am avut suficiente puncte de măsurare la curenți mai mari, adică între 0,5 A și 1 A. Un punct important este ripple-ul. La 12 V pe ieșire, în gol avem aproximativ 120 mV vâr la vârf. La 1 A ripple-ul e destul de mare, de 820 mV vâr la vârf, iar la 2 A foarte mare, de 2 V vâr la vârf. Deci este clar că ar fi necesar un filtru LC pe ieșire. Am observat și că condensatorul electrolitic de 100 microfarazi se încălzește destul de mult în sarcină. Asta văzându-se și la măsurarea ripple-ului. L-aș înlocui cu unul de 220 microfarazi conform datasheet-ului și ideal cu un condensator electrolitic cu polimer pentru performanțe mai bune. Concluzia finală, trebuie obligatoriu făcute câteva modificări, adăugări modulului de față, dacă dorim să îl folosim în siguranță. Cam aici se termină clipul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!